Ok, deci astăzi am reînceput seria de Sonic. Sega! Aici alături de Otto, care se joacă azi Mania pe laptopul lui. Adică am vrut să mai fac un videoclip, dar unul dintre ele a fost un eșec. Da. Bun, am dat continuare. Green Hole Son. Bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod ne jucăm Sonic Mania aici cu... Ok, deci am avut probleme. Ok, haideți să vedem ce se întâmplă în acest video. M-am jucat doar un nivel să văd ce se întâmplă. S-ar putea să fie... Frate, ce-s cu porcările astea? Mamă, ce facem asta? Am nevoie de viață. Nu, las, nu mai fi! Nu mai fi! Ajutor! Dăm viața, dăm viața! Dăm... Oh, no, urâtul de Eggman! Am mai bătut odată pe urâtul ăsta. Da, imediat. Ok, haideți băieți. Haideți băieți. Dă-ți ring! Let's go. Ah! Ajutor. Oh! Da, super viteză, super viteză. Fine. Ok, am revenit. Oh, man! Vă rog, ce e asta? What the heck? Deci, Ok, deci am continuat. Ce e Mă aia? enervează foarte tare. Mă, tot ce faci? Bă, ce sunt, mă? Bă, ce e? Ce e asta? Ce se întâmplă? De ce nu sare pe ele, efectiv? Ce se întâmplă? Da. Nu, mori. Bro, deci îmi pare rău că vă pun să uitați la reclame de-astea și, ei bine, din păcate ăsta va fi sfârșitul episodului. Pa, pa, băieți! Nu.